răsărise peste satul cu ulițe prăfuite, iar cântul cocoșilor trezea încet casele adormite. Într-o curte simplă, cu garduri din lemn scorojit, stătea un țăran cu barba albă și privirea blândă. Își chemă cei 4 fii și, cu mâinile tremurânde de emoție, le înmână câte o piersică suculentă, strălucind în lumina dimineții. Astăzi, le spuse el cu glas cald, vreau să văd ce veți face cu această piersică. Fiecare copil plecă pe drumul său, purtând fructul ca pe un mic dar de destin. Seara, tatăl îi aștepta, așezat pe scaunul de lemn din prispă. Primul fiu se apropie râzând. Am mâncat piersica, tată, dar am pus sâmburele în grădină și l-am udat. Poate va crește un copac frumos. Tatăl zâmbi, mulțumit de gândul fiului său mare, iar inima îi se umplu de mândrie. Al doilea fiu se apropie cu ochii lucind de poftă. Am mâncat piersica și n-am făcut nimic cu sâmburele. Mi-a fost prea poftă. Privirea tatălui se înnăbuși într-o umbră de tristețe, dar îl mângâie pe umăr. Ei grijă, fiule, lacomia poate lua mai mult decât dăruiești. Al treilea, cu o sclipire vicleană în ochi, povesti. Am vândut piersica în târg, am scos niște bani pe ea. Tatăl îl privi cu seriozitate și spuse, e bine să știi să câștigi, dar nu tot ce primești trebuie să vinzi. În sfârșit, cel mai mic, timid și blând, se apropie. Fructul încă era neatins în mâinile lui. Tată, eu l-am dus la prietenul meu bolnav, s-a bucurat atât de mult, încât mi-a mulțumit din toată inima. Tatăl îl strânse pe genunchi, cu lacrimi în ochi. Vezi, fiule, viața voastră va fi cu adevărat bogată dacă veți ști să aduceți bucurie altora. Asta e comoara cea mai mare. Și așa, în liniștea serii, piersicile dispăruseră, dar în inima fiecărui copil rămăsese ceva mult mai prețios. Înțelegerea că darul, bucuria și iubirea sunt mai valoroase decât orice fruct sau bani.